Hola din Mexic! Anul acesta sărbătorim Paștele departe de acasă, însă nu și de tradițiile noastre. Astăzi păstrăm una dintre cele mai frumoase obiceiuri și anume vopsirea ouălor roșii de Paște. Am fost la magazin și am cumpărat acești coloranți alimentari. Sunt 4 culori, eu o să o folosesc doar pe cel roșu, deoarece ne plac ouăle roșii. Interesant sau nu, mexicanii, deși sunt catolici și sărbătoresc și Paștele, Săptămâna Sfântă, ei bine, vopsitul ouălor roșii nu este una dintre tradițiile lor. Așa că la magazin mi-a fost destul de greu să găsesc coloranți, mai ales numai roșu, pentru ouăle de Paște. Am găsit doar aceste 4 la secțiunea de prăjituri. Nu am vopsit niciodată cu gel, sper să funcționeze. Știți foarte bine că în România, cu o săptămână, 2, poate chiar și 3 înainte de Paște, în toate magazinele se găsesc pliculețe cu coloranți alimentari, fie praf, fie gel, fie stickere, pentru tot kitul ca să îți vopsești ouăle de Paște. Ei bine, pentru că mexicanii nu au această tradiție, nici nu găsești. Așa că vom încerca să le facem, să sperăm că ies destul de roșii. Mie îmi plac foarte, foarte roșii. Dar eu consider că cel mai important este că păstrăm tradiția și să avem sufletul plin și împăcat. Așa că haideți să vopsim ouăle, să vedem cum ne ies. Am pregătit totul pentru ouă, apa, oțetul și colorantul. Am pus 2 linguri de oțet, nu mă întrebați de ce. Am degresat și ouăle, am pus colorantul roșu. Sincer, n-am știut exact cât să pun, am pus 2-3 picuri. Până la urmă cred că l-am pus pe tot, am spus că vreau să iasă roșii, speram să iasă roșii. După cum v-am spus, chiar am pus tot. Să fie cât mai colorate, cât mai roșii. Am început să pun ouăle, unul câte unul. Bineînțeles că am realizat că vasul este mult prea mic și m-am gândit să le mut într-unul mult mai mare și să le las mult mai mult timp ca să-și facă treaba. Le-am lăsat să-și facă treaba, fără să știm că între timp urma să descoperim ceva complet diferit. Când am ieșit afară, am observat că pe stradă era o atmosferă diferită, cu foarte mulți oameni adunați și o procesiune care se desfășura chiar în fața noastră. La început nu înțelegeam exact ce se întâmplă, dar întrebând în jur, am aflat că este vorba despre o tradiție de Paște care urma să continue până pe plajă. Așa că ne-am grăbit să prindem un loc bun, fără să ne imaginăm cât de intens avea să fie totul. Am aflat că această procesiune face parte din Semana Santa, adică Săptămâna Mare, perioada dinaintea Paștelui, extrem de importantă pentru ei. Iar acest ritual se numește Via Crucis, care înseamnă drumul crucii în românește și reprezintă ultimele momente din viața lui Isus, de la condamnare până la crucificare. Pentru mexicani nu este doar un spectacol sau o tradiție, este o formă de credință foarte puternică. Mulți dintre cei care participă nu joacă doar un rol, ci trăiesc fiecare moment ca pe un act de devoțiune. La noi, în România, Paștele este mai mult despre liniște, familie și tradiții precum vopsitul ouălor sau mersul la biserică. Dar nu avem o astfel de reconstituire publică atât de intensă și vizuală. Și poate tocmai de aceea pentru noi să vedem așa ceva pentru prima dată a fost cu atât mai copleșitor. Când am ajuns pe plajă, totul s-a schimbat complet. Nu mai era doar o procesiune, ci o experiență care te făcea să simți fiecare moment. Atmosfera era, sincer, apăsătoare, dar în același timp plină de respect, iar liniștea aceea era diferită de orice am trăit până acum. Apoi a început momentul cel mai greu de privit, când au început să ridice pe rând pe cruci, unul câte unul, iar cu fiecare clipă emoția devenea din ce în ce mai puternică. Când au fost toți 3 sus, liniștea s-a așternut peste toți și simțeai că timpul parcă s-a oprit în loc. În acel moment nu mai conta că era o reconstituire sau un rol. Totul părea real și te afecta direct. Nu am mai trăit niciodată ceva atât de intens și de trist în același timp.
La un moment dat am fost rugat să ajut și am ajuns să port pe umeri statuia Fecioarei Maria, fără să mă aștept nicio secundă la asta. A fost un moment foarte intens pentru mine, pentru că nu mai eram doar spectator, eram parte din tot ceea ce se întâmpla acolo. După aceea, încet și cu foarte multă grijă, au început să-i coboare de pe cruci, iar fiecare gest era făcut cu un respect care se simțea. L-au luat și au plecat cu el, iar oamenii i-au urmat în liniște, fără să spună nimeni nimic. Au rămas doar crucile, goale, în mijlocul plajei, un tablou pe care nu-l vom uita niciodată. Pentru mine, ceea ce am văzut și am trăit acolo a fost ceva atât de trist cum nu am mai simțit niciodată. Și pentru mine a fost la fel, poate chiar mai intens, încât nici nu am putut să mă filmez în acel moment. Iar noi ne-am întors acasă la tradiția noastră. Ouăle ne așteptau, le-am lăsat mai bine de 50 de minute în speranța că vor ieși cât mai roșii. Le-am scos cu grijă pe un șervețel să se usuce și bineînțeles că le-am aranjat frumos pe o farfurie. Anul acesta nu ne-au ieșit ouăle așa cum ne-am fi dorit, sunt mai mult portocalii decât roșii, însă sunt făcute cu mult suflet. Și până la urmă, culoarea nu este cea mai importantă. Cel mai important este că păstrăm tradiția și ne bucurăm de momentele simple împreună. Așa că noi vă dorim Paște fericit și sărbători binecuvântate!